Doamnelor și domnilor, bună ziua! Vă salutăm din incinta studioului Vitra. Sunt Petru Chicu și împreună cu bucătarul șef Max Budici vă propunem să facem o călătorie gastronomică prin țările Uniunii Europene și astăzi ne îndreptăm spre țările regiunii de nord. Teritoriul Europei cuprinde diverse etnii, fiecare având propriile preferințe în alegerea produselor și a condimentelor. Astfel încât bucătăria europeană este foarte diversă. Sarcina principală a bucătăriei europene este de a păstra gustul natural al fiecărui ingredient, datorită unui proces tehnologic cât mai simplu și eficace. Și concluziile medicale susțin că această bucătărie este foarte folositoare sănătății, deoarece, după un proces de prelucrare termică, produsul își păstrează caracteristicile sale naturale și nutritive. De asemenea, în bucătăria europeană, sul nu este niciodată folosit ca bază. El este pur și simplu o componență a unui fel de mâncare general. Dacă tot ne teleportăm inițial spre regiunea de nord a Uniunii Europene, vorbim despre arta culinară. Nu putem să nu ținem cont de particularitățile condițiilor naturale ale acestor teritorii. Proviziile acumulate vara și toamna trebuie să fie folosite în decursul iernii. Ca urmare, aceasta este motivul pentru care oamenii au învățat să conserveze și să păstreze. Legumele murate și marinate sunt principala sursă de vitamine în bucătăria scandinavă. Cea mai populară legumă marinată este sfiecla tăiată felii, în oțet și cu zahăr și cuișoare. Și totuși, după cum știți, elementul principal în bucătăria țărilor din nordul Europei este peștele. Printre cele mai cunoscute specialități de pește se numără frikashboller, adică chifteluțele din carne măcinată de pește, servite cu sos alb. De o mare popularitate se bucură și micile sardine, brislinger, pescuite la Stavanger. Aici se prepară de secole sardinele care ajung pe mai toate mesele Europei. Dragi prieteni, astăzi călătorim virtual spre țările din nordul Uniunii Europene, din care fac parte Finlanda, Suedia, Letonia, Lituania, Irlanda, Danemarca, Estonia și țările de jos. Și vom prepara cele mai delicioase feluri de mâncare ale regiunii. Tot astăzi ne așteaptă surprize culinare, dar și oaspeți deosebiți. Max, salut! Bun venit în studioul nostru de bucătărie. Petru, bine te-am găsit, mersi de invitație. Ce-ți faci azi? Ce gătim azi? Astăzi gătim un cheesecake Eskimo, fondat 2000 de ani pe spatele nostru. Interesant. În părțile din nord-est a Europei. Ceva nou pentru mine, eu cred, și pentru cei care ne privesc. Pentru noi toți este clasică înghețată Eskimo. Dar astăzi gătim ceva special, un cheesecake Eskimo. Care pot mânca și maturi și copii, evident. Exact, este dulcele preferat pentru toată partea de nord a Europei. Așa, avem multe ingrediente complicate sau simple pentru această de rețetă? Nu, sunt simple care cred că le găsim la fiecare persoană acasă în frigider. Avem nevoie de frișcă, 35% cu grăsime cât mai mare. Avem nevoie de cremă de brânză, avem nevoie de zahăr, avem nevoie de gelatină alimentară, de ciocolată pentru glazură și de puțin ulei. Adică, într-un fel, facem o înghețată numai când suntem în condiții casnice. Exact. Aceea ce avem noi și ne așteptăm noi să facem în timpul pandemiei, cum toată lumea a stat acasă. Exact. Așa. În primul rând, ce trebuie să menționăm lucrul sau primul element de lucru sau tehnologia principală a acestui desert? Avem nevoie ca să înmuiam gelatina în apă pentru start. Apoi încălzim puțin frișca până la o temperatură, noi bucătarii știm, 42 grade, da. Pentru persoanele cu condiții de casă, până când nu te frigi la deget. Cam exact. Așa. Sau vedem mici aburi care se ridică. Așa. Să nu treacă de o temperatură anumită din cauza că se va splita grăsimea, albumin și zahărul. Hai să trecem la treabă. Și dacă, uite, eu sunt aici ca moderatorul și acela care te va ajuta,
că, și cum, dacă suntem doi colegi, hai să facem împreună, că, într-adevăr, când sunt doi oameni în bucătărie, evident, lucrurile merg mai ușor. Așa, punem frișca la încălzit. Exact. Și anume să țineți cont, dacă vreți să aveți un produs final bun, trebuie să folosiți doar ingrediente bune. Nu produse care sunt amestecate cu diferite grăsimi. Anume, dacă este frișcă, anume să fie frișcă animalieră. Așa-i? Exact. Așa. Dacă avem zahăr, păi zahăr nu putem să-l schimbăm cu alt zahăr, că zahăr este peste tot unul și același. Important să fie de calitate bună sau nu, să nu fie praf. Nu? Așa. Crema de brânză, cât e mai grasă sau cât e mai puțin grăsime? Cum sigur, pentru toate desertele folosim produs cu specific puțin mai dur, mai gras puțin să fie. Pentru ca să simțim papilele gustative a oricărui produs. Să fie mai bogat gustul. Să zicem așa. Și știți, când se întinde așa gustul pe limbă, atunci e mai bun, nu când este sec gustul. Așa, eu am văzut și am citit că mai sunt câteva deserturi și foarte renumite în Suedia, de exemplu. Apropo, astăzi ne așteaptă un oaspete foarte interesant, tot din Suedia venit. Și am pregătit pentru dumnea ei o întrebare, dar vreau să discut și cu tine acest desert. Te rog. Se presupune, nu se presupune, dar chiar este o tradiție în Suedia că se dedică o săptămână întreagă acestui desert. Și cum se numește? Cum? Princess Cake. Bun. Și acest desert este, într-adevăr, are o istorie, că provine de unde? De regat, adică bucătarul care a deservit familia regală și a făcut acest desert. Și, într-adevăr, cu timpul el a devenit așa de popular că se dedică o săptămână întreagă. O săptămână întreagă mănânci un desert. Sau o săptămână întreagă că ești doar un desert. Vă dați seama, da? Cât de delicios trebuie să fie. Super! Cred că fiecare familie, fiecare copil matur, nu contează, au nevoie de glucide, au nevoie de dulce pentru cât mai multă energie și pentru a obține toate treburile și țelurile de fiecare zi. Tu ești de acord că dulciurile îți face viața mai fericită? Sigur! Astăzi cred că vom fi mai fericiți și vom face fericiți pe cei pe care ne privesc și vor nota toate aceste ingrediente pe parte. Eu pe final le voi spune câte grame și doza la fiecare ingredient care va fi introdus în acest desert. Cred că nu este complicată toată procedura, că după cum vedeți, frișca trebuie să fie puțin încălzită. Ce urmează? Urmează să adăugăm zahăr aici și să-l batem bine până când se va topi. Apoi așa. Vom avea nevoie să mixăm foarte bine crema de brânză, exact. Pot eu să mă... Sigur, să poți să faci tu trebuie asta. Trebuie să o bat într-un bol? Da, poți să-l pui într-un bol mic, să o bați foarte bine. Acum putem adăuga zahărul deja. Au început a aburi puțină frișcă. Pentru cei de acasă să țineți cont când începe a găti o mâncare, evident că trebuie să ai toate ușinsirile la îndemână. Un bol tot timpul la îndemână să fie curățel, o pățică de silicon de dorit, da? Că este cea mai comod cu ea de lucrat. Eu pun toată crema aici. Tot grămajul și o să am nevoie să-l mixez foarte, foarte bine. Cu ce l-amestec pe el? Nimic, doar... Consistența la mesi, da? Da, așa, să am că ai nevoie de un tel. Adică ca a tău. Da, sau poți să iei unul electric dacă tu ai. Sau și electric, da? Că crema de brânză e destul de grasă și este complicat să o bați cu mâna. Așa, avem un tel electric de mână. Eu cred că nu voi împrăștia totul pe aici. Că după cum văd eu, cam este grăsuț. La sigur din aia și avem nevoie să-l batem foarte bine. Ca apoi să fixăm frișca în trei etape cu crema. Îi dau așa încet să-l îmbogățesc cu oxigen, cred că, da? Da, la sigur. Aceasta este nevoie. Pentru mine a venit timpul să adaug și gelatina alimentară pentru dizolvare și pentru fixare de produs. Exact. Noi folosim gelatină bloc. Dumneavoastră folosiți oricare gelatină care doriți. Praf, bloc, care o aveți la îndemână. Dar cea mai bună e cea în care merge în plastine, nu? Sigur. În foi de gelatină. Să zicem că în condiții de casă, casnice,
este binevenit tot ce ai tu la îndemână. Poate fi praf, poate fi bloc, poate fi pastile sau poate fi esențe. Nu contează pentru pentru cei care nu cunosc cum se lucrează cu deserturile, este principal, adică este o regulă importantă de a pune gelatina în apă rece, nu caldă. Nu înseamnă că dacă o să puneți în cald, ca zahărul se va topi mai repede. Nu, nu, aici e din contrariu. Așa-i? Exact. Așa, uite, eu am bătut-o câteva clipe, s-o mai bat. Da, încă puțin. Așa. Și vin eu cu toată frișca. Când introduci frișca încoace, noi treptat și o batem, așa? Exact. O să introduc frișca în trei etape. Așa. Pentru ca să se răcească treptat. Exact. Avem frișcă fierbinte, da, și introducem în cremă de brânză, cremă rece. De brânză rece. Exact. Poate să se formeze mici bule din cauza temperaturii. Din asta avem nevoie în trei etape să introducem toată masa omogenă. Acum textura noastră obține obține pori mari, adică se face mai puhav. Asta și va fi gingășia, da? Adică când vei mânca înghețată, să nu fie precum ai mânca o bucată de gheață. Nu. Vei mânca ca o cremă, așa. Exact, va fi o stofă foarte, foarte moale și plăcută. Ce gust va avea? Va avea gust de vanilie, ca de obicei? Da, va fi o rețetă clasică cu gust de vanilie. Și am aici niște forme obținute. Dar spune-te, rog frumos, da, de ce ea se numește înghețată eschimo cheesecake? Ok, eu puțin am improvizat, da, și am calculat unele rețete, consistențe. Și le-ai perfecționat, adică exact. Ai luat de timp în spate, acum ai revenit în timpul actual și am făcut ceva mai interesant, mai exact, modern. Exact. Așa. Zicem că noi puțin o performăm de la înghețată la cheesecake și un cheesecake clasic se folosește pe... Să-l mai bat? Nu, nu. Nu? E suficient? De ajuns, da. Așa. Așa. Am și eu aici 4 forme de silicon. Masa obținută o introduc în formele de silicon și apoi o punem pentru următoarele 40-50 minute la congelator pentru fixare de produs. Adică este așa, dacă noi începem să facem un felul principal și, și mai facem o salată sau un antreu, facem în primul rând înghețată, o punem la congelator și apoi după ce luăm masa ne îndulcim. Exact. După ce iei masa, nu pleci la magazin să cumperi o înghețată, două scoți din frigider, a ta făcută de tine, nu? Asta este cel mai frumos ce poate fi. Dacă aveți mai mulți membri de familie decât 4 porții pe care le avem aici, evident mai cumpărați o formă suplimentară. Avem și niște bețișoare special pregătite aici. Chiar ca eschimo. Exact, chiar ca înghețată eschimo. Tu mă crezi că eu prima dată privesc cum se face o înghețată eschimo pe beț? Eu, de exemplu, am făcut înghețată, dar am făcut înghețată la volum mai mare, dar uite că într-așa fel sau într-așa tip de înghețată, îl văd prima oară și eu. Ok, o să avem nevoie puțin să batem acest produs sau aglomerat puține bule de aer. Da. Și ca să avem o masă omogenă, e nevoie puțin să îl batem. Poros, da? Da, exact. Apoi introducem bețișorul ăsta. Vom acoperi acest produs cu o folie alimentară și îl vom introduce la congelator. Ce deserturi mi-ai făcut prin, sau i-ai mai făcut, sau mai gătit în zona nordică a Europei? Știu că ai călătorit ceva timp și cred că ai făcut cunoștință cu zona rece a Europei. La sigur, da, am avut o experiență vastă în țările din nord a Europei. Am gătit cele mai bune deserte. Se zice că la partea din nord se gătesc deserte mai mult calde.
Așa. Pot să zic... La rece se gătește cald și la cald se gătește rece. Exact, așa? Da. Pot să zic că ăsta e un mif. Se gătește peste tot și rece și cald și da, întâlnim deserte de toate gusturile. Dar ce ingrediente mai mult se folosesc în aceste regiuni reci, de exemplu? În aceste regiuni reci se folosesc ingrediente, să zic... Locale? Cu... Locale? Toate locale se gătesc cu specific curat. Să nu fie foarte condimentate, să nu fie foarte dulci, țărate, cu un accent mai de natural, papil gustativ, exact. Natural, așa. Cam acesta este și specificul zonei de nord al Europei, unde mâncarea, nu doar deserturile, sunt mai aproape naturale. Exact. Așa, hai să le punem la rece și să trecem la următorul fel de mâncare pe care ne așteaptă pe noi. Noi până acum am pregătit desertul de Eskimo cheesecake care s-a pus la rece. Am de rece, nu în frigider, dar în congelator, așa-i? Exact, pentru fixare de produs. E bine. Acum noi, cum și-am menționat, începem masa, nu vreau să spun că de sărbătoare, dar oricum mâncărurile care le facem noi, eu sunt de sărbătoare, că sunt ceva prezentabil, așa-i? Da. Ca de exemplu rulada pe care voi face acum, așa am înțeles eu. Exact, voi face o ruladă din cașcaval de capră. Dumneavoastră folosiți orice alt cașcaval care îl aveți cu umiditate mai mare de 60%. Tot aici o să avem nevoie de morcov, nuci, zahăr brun, cimbru, miere și puțină pietrunjel pentru culoare uleiului. Așa, la ce trebuie să tragem noi atenția în această rețetă? Trebuie să tragem atenție la fixări de produse. Ca exemplu, cașcavalul de capră este așa, puțin dulce acrișor, să fie combinat cu o mâncare foarte, foarte fină. Dacă avem grăsimi, evident trebuie să avem legume care îți balanceze și gustul și aromele în combinația acestei mâncări. Așa. Ai dreptate. Adică mâncare ușoară cu mâncare grea, adică grasă și mai puțin grasă. Exact, să fie o balanță între ele. Exact. O strog pe tine să-mi blandeze aceste nuci. Așa, nucile le-am luat deja prăjite. Deja, știu da? Că aroma la nucă prăjită e mai intensă, așa-i? Ok. Recent noi am decojit această sfeclă, o să obținem o culoare faină de la ea pentru fâșiile de morcov. Vă zic un secret, toată culoarea sfeclei se obține în coajă, așa că spălați foarte bine coaja și punem la fiert împreună cu coaja. Exact. Înseamnă că noi vom avea un morcov de culoarea sfeclei. Și cine nu știe și o vede prima oară, zice că este sfeclă. Da, o sfeclă cu gust de morcov. Exact. Dar morcov o să avem nevoie și pe el să-l blasăm, să trecem prin apă. Puțin teată. O să-i dăm un șoc. Un șoc, și pentru, șoc fierbinte. Exact, pentru culoare. Tot aici o să adăugăm puțin zahăr și puțin oțet de 9% pentru culoarea sfeclei. Ca să mențină culoarea. Așa, eu voi face puțin gălăgie, te voi sustrage. Foarte fain. Nu-l dăm pinsită, nu-i nimic. Așa cum s-a fărămițat, da, așa și rămâne. Avem nevoie de fulgi de nucă. Așa. Tot în bolul acesta îl punem înapoi. Exact. Între timp, până ce obținem culoarea roșie a sfeclei, voi prepara cașcavalul. La cașcaval o să avem nevoie de puțină miere. Cam câte grame de cașcaval la o porție se recomandă? Așa că să fie porție... și să înțelegi gustul și să te saturi, dar și să rămâi totodată puțin flământ. Că la este, o porție este o gustare o să avem nevoie în jur de 80-100 grame. În jur de 100 de grame. Da, este un starter... E o persoană matură. Exact. Este un starter foarte ușor și se servește la orice tip de masă. Tot aici adăugăm frunzele de cimbru și puțin îl amestecăm. Așa. Adică punem miere, brânză de capră, cașcaval de capră, exact, și cimbru. Exact. Cimbru va da un fresh, cred că dau și un gust de arome. Mai specific, mai tare, da. O să avem nevoie de peliculă alimentară. Eu te ajut dacă ceva? Da. Puțin îl rulem.
O formăm, da? O formăm, da. O să o rulăm în două etape, pe jumătăți. Așa. Dar ce înseamnă pe jumătăți? Adică vom avea două bucăți sau nu, două păzi? Nu, o să avem o bucată, doar să o luăm pe o jumătate de produs până obținem o formă. Aha. La ea. Apoi o rulăm toată, absolut, pentru redarea formei de cilindru, să zic. Da. Am obținut o formă de un, să zic, mini baton. Un mini baton. Și îl introducem la frigider pentru fixare. Pe vreo jumătate de oră sau 20 minute, cât? Poate și mai puțin să fie. Poate și mai puțin. Acum putem să introducem fâșiile de morcov, că apa a început puțin a fierbe. Și acum colorăm și totodată blansăm morcovul. Exact. O să te rog să-mi cureți acest măr de așa, partea dură el în jumătate și toate semințele să mi le scoți. Curățăm pielea. Cine dorește interiorul. Poate să curețe și coaja. Cine nu, nu. Da. Este... Noi o lăsăm coaja? Da, o lăsăm. Bine. În bucătărie tot timpul avem nevoie de produse curate, bune și alese. Că doar din ele putem obține o mâncare bună. Am introdus merele. Da. Și așteptăm în jur de 7-10 minute să se călească. Într-un fel tot blansăm merele doar în unt. Exact, da, doar aici, în unt. Aici avem, se blansează morcov, acolo se blansează mărul. E să vă dați seama ce înseamnă terminologia a blansa. A blansa este o terminologie culinară unde se cunoaște sau se înțelege că produsul trebuie tratat termic parțial, adică timp scurt, sau se călește foarte rapid, sau se fierbe foarte puțin și iarăși timp scurt. Așa e, Maxim? Exact. Ce urmează? Urmează deja să așteptăm până s-a fixat culoarea și punem la rece după aceea, da? Nu, nu, nu. O să prindă forma cașcavalul nostru și apoi o să o rulăm. O să avem nevoie de cașcaval, fâșile de morcov, așa, rulade, textura de măr care o să obținem din bucățile astea de aici. Textură și... ce înseamnă textură, ca să înțeleagă și textură prietenii noștri care ne privesc? Textură este partea moale a produsului. Mărul ăsta, după ce se va căli, o să-l blandăm foarte bine și o să-l trecem prin sită. Partea foarte moale care obținem din măr se numește textură. Înseamnă că vom avea un fel sau un tip de magiun. Eu sper că toată informația pe care o auziți voi astăzi va fi de folos, că într-adevăr cultura gastronomică, nu vreau să zic țării sau europeni, mondiale, are niște reguli pe care noi trebuie să ținem cont de ele. Mâncarea trebuie să fie tot timpul echilibrată, așa e, Maxim? Exact, da. La ce ajută asta, mâncarea echilibrată? Asta ajută la un stil de viață sănătos. Ești ceea ce mănânci, asta este fraza, cred că, pentru toate persoanele care așa pun accent pe un stil de viață sănătos. Așa, eu pot să strâng aici să te ajut cu ceva? Adică da, o să am nevoie să prepar din pietrunjelul ăsta, așa, să-l tai puțin mărunt, să preparăm un ulei. Pietrunjelul trebuie tăiat doar frunzele sau o tăiem și nu, cozile? Nu, chiar tot. Tot tăiem, îl da? Îl tai foarte, foarte mărunt. Pietru tăiat mărunt și rapid, aveți nevoie de un cuțit profesionist, așa-i? Exact. Eu sunt sigur că nu cam toți au acasă cuțite performante, dar un bucătar, așa ca Maxim, eu sunt sigur că are un echipament destul de bogat cu ușensile de bucătărie, așa, Maxim? Da, fiecare persoană care își respectă jobul este alentat cu toate. Câte cuțite ai la tine în colecție? În geanta mea specială de cuțite am în jur de 8 bucăți, doar mari, și mici vreo 6. Așa, 8 și 6, 14 tipuri de cuțite, așa să luăm. Diferite, exact, da? Da, exact. Pentru toate, orice ai de tăiet să-ți fie comod. Uite că nu a durat niciun minut, cum am tăiat o mână de pietrunjel. El este gata la mine, mărunțit. Ce urmează să facem cu pietrunjelul, să știe și... O să avem nevoie să-l blendăm. Ce să facem? Să-l blendăm. Să blendăm. Exact. Înseamnă că mai luăm blenderul.
Așa, tu ai călit merele, acum exact. Ele s-au înmuiat, da? Da. Eu o să blendez aceste mere. Așa, eu aici îi torn ulei, așa? Exact, da. Așa. Ulei proporție cât? Să fie 1 la 1 cât avem și petronjel? Nu, să zicem dacă avem 100 grame petronjel, da. Folosim 80 grame ulei. Hai pun la ochi. Uite că a venit timpul să scot fâșiile de morcov. Așa, cum vedeți, morcovul deja s-a colorat, așa-i? A luat puțin culoare de la seclă. Este puțină culoare și apoi avem nevoie să le montăm pe acest trei pentru a se răci puțin și a avea o formă mai dreaptă. Uite, eu am un ulei verde de petronjel, cred că numai eu cu Maxim știu ce aromă este aici, persistă. Uite, eu strec prin sită textura aceasta de măr ca să obținem partea fină a produsului. Așa. Și cu lingură să o razi. Exact. Așa. Pot să-ți dau și eu niște întrebări personale pentru tine? Te rog tine? Frumos. De câți ani deja tu practici jobul de bucătar? Și cum îți pare într-adevăr această profesie? Uite, îmi plac... Îmi place ceea ce fac, sunt în domeniul culinar de 12 ani. Am avut un stagiu, pot să zic, de viață fain în țările de nord a Europei, unde am lucrat de la simpli bucătari și echipe mari până la restaurante cu stele Michelin, unde am avut un stagiu extrem. O experiență destul de bună, bogată. Exact. Dar ai pornit aici, din Moldova, unde și te-ai revenit în Moldova și deja te-ai stabilit aici. Vă asigur am pornit cu tine, nu? Asta este o mică istorie, vreau să aduc la cunoștință pe cei care ne privesc. Maxim este unul din primii mei ucenici cu care am început noi un lucru, o bucătărie destul interesantă, când a venit el la cei a lui 17-18 ani. Eu deja aveam o răspundere destul de înaltă în bucătărie aceea și mi-am asumat să conlucrăm cu acest băiat care mi l-a dat pe atunci șefii. Și uite, foarte, foarte mult ne-a plăcut de această persoană, adică de Maxim, că noi suntem dintr-un același an și dintre aceeași lună și ne înțelegem perfect. Deci de aceea că noi când facem un lucru împreună, cum de exemplu acum vedeți, că nu sunt gafe, noi ne înțelegem la jumătate de cuvânt, sunt niște momente pe care noi trebuie să le redăm vouă în plan tehnologic a fiecărui produs, dar totodată Maxim a venit și cu el cu idei noi, unde cunosc și eu ceva, unde nu le cunosc eu, unde la timpul său a cunoscut el ceva ce nu cunoștea și tot așa. Adică noi suntem colegi acei, în general bucătarii consider că trebuie să fii toți colegi. Exact. Să parte facem același lucru și noi facem un lucru destul de important pentru societate, că noi hrănim și aducem bucuria oamenilor pe suflet. Exact. După ce am dat prin sită textura de măr, putem încet să strângem. Să montăm. Exact. Uite, după ce am montat fâșiile de morcov, să avem o buză foarte mică și putem introduce rulada de cașcaval. Vedeți cum s-a prins? S-a prins perfect. S-a format. Da, super. Un mini cilindru. Și îl montăm în două trepte, până la jumate și iarăși până la jumate. Așa, am obținut un cilindru din morcov. Și îl montăm pe mijlocul farfuriei. Tot aici fixăm și textura de măr. Așa, textura de măr merge pe o parte, da? Da. Am dat pe sită uleiul. Sită. Petrunjelul am obținut un ulei verde, care îl montăm aici. Aici.
rulată din cașcaval este gata. Haideți să ne reamintim de ce avem nevoie pentru prepararea acesteia. Dragi prieteni, în cadrul Zilelor Europei 2021, anunțăm și un concurs. Fiecare din voi poate prepara bucatele propuse de șeful Max Budici acasă, după care puteți să faceți poze cu acestea și să le plasați public pe pagina proprie de Facebook cu hashtag-urile Ziua Europei 2021, hashtag Solidaritate pentru Sănătate și hashtag Echipa Europa. După care să expediați linkul postării și datele de contact la adresa de e-mail iainina@particip.com. Câștigătorii vor avea parte de cadouri speciale oferite în exclusivitate pentru participații concursului dedicat masterclass-urilor de bucătărie europeană din partea Ambasadei Sloveniei în România și Delegației Uniunii Europene în Republica Moldova. Așa că vă îndemn să fiți alături de noi, să gătiți cu poftă și să fiți premiați! Eu cred că arată fenomenal și uite că urmează felul principal unde pe noi ne așteaptă peștele, da? Da. Și sper voi să stați cu ochii pe noi și să urmăriți pașii ce urmează. Dragi prieteni, sunt nespus de bucuros să salut prezența excelenței sale, doamna Ana Liberg, ambasadoarea Suediei în Republica Moldova. Bună ziua! Bună ziua! Astăzi am înțeles că vom pregăti o mâncare tradițională suedeză, așa-i? That's right! Așa. După câte am înțeles că este o mâncare destul de populară la voi, și se face nu doar din carne pe care o vom face astăzi, dar se mai face și din pește. Well, yes, that's true. Then you call it fish cakes instead, or small balls of made of fish. But most of the time it is meat. That's the traditional version of it. But you can also experiment a little bit. You can put some garlic or other spices, but I think we're focusing on the traditional part today. Perfect. Înseamnă că orice carne măcinată sau mărunțită, noi putem să o folosim la aceeași rețetă, ca tiftiluțe, pe care le vom face astăzi. That's true, and we have different traditions in different parts of Sweden. Sometimes you have more pork, sometimes more veal, and you can mix according to your own traditions and tastes. Am înțeles. Înseamnă că azi vom face una mise din carne de porc și carne de vită, pe care avem tocată deja prealabil. Pentru rețeta noastră, tifteluțele în sos alb cu cartofi ferți, da? Și cum este foarte tradițional mâncarea suedeză, acest măgiun din mure, sau ce este aici? This is lingonsylt, the lingonberry jam. Așa, avem mereșoare conservate. Putem să folosim și mereșoare proaste dacă avem în sezon. You can, but then you need to still treat them a little bit with some sugar, otherwise they're too sour. Evident, orice pomușoară e are puțin acrimi și are nevoie de zahăr, să fie un gust balansat, așa-i? Așa. Și ce avem aici? Aici avem castraveti murat. Pickled cucumber, but we also add some sugar to it and dill. So aha, vinegar, water, sugar and dill. Așa, ca și orice marinat unde se adaugă zahăr și sare și apoi puțin zahăr, da? Tot este un fel de conservant. Mâncarea aceasta noastră, avem tifteluțe cu magiune din pomușoare și cu castraveți murați. Yes. Și cartofi. Voi face eu lucrul, rețeta venită de la doamna ambasadoare. Să nu uităm că avem și oaspetul nostru care la început cu noi este Maxim Budici și bucătarul șef. El urmează să gătească astăzi pește, da? Da, este un fileu de cambulă. Fileu de cambulă. Cu garnitură, amghinare și o cremă de morcov. Așa.
Uite că astăzi vom găti noi împreună și doamna ambasadoare ne va susține și ne va povesti mai multe lucruri despre mâncărurile tradiționale suedeze și poate și ceva din partea nordică a Europei. Dar între timp eu o să fac, o să călesc ceapa și voi face tifteluțele, bine? Ok, that sounds good. Hai, atunci eu voi merge cu ceapa, doamna Ana va povesti tifteluțele astea chiar suedeze, poate mai vine din altă zonă, nu știu, unde să mai mănânc ele, în oraș, la țară. No, I would say this is a typical dish all over Sweden, and it's very popular in every family, I would say, and especially with young kids. But we also serve it, you know, in for lunches at working places, and it's very typical Swedish. And I think that's also related to that we all, in a way, are able to make the meatballs, and it's not too complicated. Da, e o rețetă destul de ușoară. It's an everyday meal. You're right. You're right. But you know, we also have a theory that the meatballs actually are coming from Moldova. We had the Swedish king, he was staying exactly. in Moldova back in the early 18th century. And we believe that he brought the meatballs with him back. Together with Moldova. Yes. Din Moldova chiar. Aha, înseamnă că ei au o istorie destul de bogată, peste 200 de ani. Yes, that's true. Eu mă bucur că și Moldova s-a împărțit și ea cu o rețetă pentru să iede. I think it's very different. You know, I'm must say that I'm very lucky to be here in Moldova because the kitchen you have and the variety of dishes and also the great you know, all fresh vegetables and everything that you can get here is amazing to cook on. So we try to at home to, of course, during weekdays it's more the basic ones, the pasta bolognese and these quicker things. But for weekends, I also enjoy spending some time in the kitchen and maybe try some other countries' dishes and learn more and experiment a little bit. Eu am înțeles că în regiunea Europei de Nord nu prea se condimentează mult carne și totodată adică se străduie lumea să mențină gustul original al produsului. Well, I think it's right to some extent, and it also very much depend on what food you are making. Because definitely if you have the good products and you really want them to speak for themselves and you just maybe cook them a little bit without too many spices. But also I should say that in Sweden we are quite open to different cultures dispare, and also making a lot of originalitatea. Yes. Dar copiii ce iubesc să mănânce? Ei sunt deprinși să mănânce mâncare tradițională sau totuși e diversificat mâncare mai cerș, ceva mai european de sud sau ceva mai deosebit, poate? Well, yes, we try to at least introduce many different dishes. Sometimes it works, sometimes it doesn't work, but I've learned that you know, when the kids are assisting in the kitchen or even making and preparing the meal themselves, then they always eat. Așa, Maxim, hai să nu uităm și de tine că tu ai o sarcină pe care trebuie noi să o reglăm treptat, că eu deja am început să călesc ceapa, tu ai de făcut ce urmează? Am un fileu de cambulă și la el o să am nevoie ca garnitură pireu din morcov. Așa. Și înghinare. O să am nevoie pireu din morcov să-l condimentez. Am tăiat recent aici niște cubulețe de morcov și o să le pun la rolă. La copt. La copt, exact. Vă zic și eu un secret, dacă doriți să obțineți o culoare mai frumoasă, orice produs să-l duceți la coptură, să-l coaceți. Cu puțin ulei de măsline. Îl coaceți și nu-l ferbeți. Dacă îl ferbeți, puteți pierde puțin culoare. Apropo, în timpul fierberii, produsul își schimbă proprietățile naturale cu produsul ce este amestecat. Ce înseamnă aceasta? Dacă se pune în apă, toate proprietățile lui bune, nutritive, se lasă în apă și, evident, morcovul din apă nu are ce lua. Și morcovul obține un gust neutral, fără niciun accent. Așa e, Maxim? Exact, da. Acum... Dar... Și să mai ținem cont. Coptorul poate să mențină și stabilească orice produs bine. Așa-i?
Da. Acum o să cel mai curățim sănătos. Anghinarea aceasta. Ce faci cu anghinare, apropo? Uite, ele foarte rar se gătesc, dar uite că în meniul de astăzi noi avem anghinare și eu sunt foarte curios ce va fi cu ele. Pentru start o să le curăț, apoi o să le călesc la tigaie și o să le înnăbuș în puțin vin, ca apoi să le fixez cu puțină frișcă, foarte, foarte puțină, pentru o fixare de gust. Așa. Să fiți atenți, vă zic și un secret, când curățiți o anghinare, să curățiți de la mic la mare și foarte atent la tot praful care se află înăuntru, toate insectele și toate gâzele care sunt. Doamna Ana, vreau să aflu și eu trei mâncăruri de-a voastră, nu știu, de bază sau pe care le adorați dumneavoastră. Că, de exemplu, noi bucătarii tot timpul suntem întâlniți cu întrebarea: ce îți place cel mai mult să mănânci? It's difficult. It would definitely be fish, related to fish. If to pick three, I would say salmon then. Salmon in oven. That's something we do on an, you know, on a simple working day. It's fast. It's always super tasty. I would also say shrimp sandwich. And this is quite traditional Swedish dish. It's an open sandwich where you actually use the bread like a plate. And then you proaspăt, evident, căliți, căliți sau fiersc, creveți. You boil the shrimps? Și? Yes, and eat them cold. And on this piece of bread you add egg slices, some lettuce, some tomatoes, a little bit of mayonnaise and plenty of shrimps. And maybe to say, I follow your advice on the potatoes and go back to the potato dumplings that we talked about a little bit earlier. It's also a traditional Swedish dish. Wow! Cu cartofi, băieți. Da, uite ce de fain să auzi așa ceva, că totuși pământul este rotund până la urmă. Uitați-vă! Looks perfect! Eu le mai las puțin, dar vă mai un secret, un life hack. Ca să călească mai rapid ceapa noastră, eu vreau să-i scot umiditatea din ea ca să rămâi țesutul mai moale. Pentru aceasta este nevoie de sare. Și uitați că în scurt timp la mine ceapa va fi călită. Eu aici am luat carne de vită și porc tocată. Adică un mix. Așa, am în jur de 600-700 grame. Așa cum noi suntem 3 persoane, noi vom face o porție frumoasă, dar o vom savura toți împreună. Bine? Așa, eu am nevoie pentru tifteluță. Băieți, dragi tifteluță, 2 cepe, 1 ou, pesmeți mărunțiți, așa, sare, piper, lapte puțin și avem nevoie pentru călit unt și ulei. Cred că asta este nevoie. Verdeață nu întru, usturoi, cum la noi, în tiftius, la noi în mâncare se mai pune și usturoi ras, dar noi în cazul nostru, că facem mâncare tradițională suedeză, așa, eu dar voi condimenta. Am înțeles că merg cu cartofi. M-a ajutat să curățăm în cartofii? Așa. Of course. Aici un fileator, aici doi cartofi. Am văzut că ai curățit anghinarele de petalele, da? Da. Și ai curățit și mijlocul. Mijlocul o văd că are un tip de puf. Exact. Știu că este să nu se mănâncă și este cam deranjat. Foarte atent pentru toți. Foarte atent pentru toți să-l curățim neapărat. Asta este regulă. Foarte atent pentru toți consumatorii. Se curețe o anghinare. Și neapărat apă cu lămâie, exact. Se spele. Apă cu lămâie, să le înmuiam acolo, până ce le curățim, din cauza că ele poate să se înnegrească. Are o structură foarte moale pe mijloc, care e posibil să o curățim cu o lingură simplă, care se curață, pot să zic eu, ușor, doar că să fie corect. Doar pe mijloc, să o rotunjiți ca să iasă partea moale a țesutului. După aia le introducem în apă cu lămâie. Pentru o porție de anghinare, câte bucăți avem nevoie noi? Pe
în dependență de persoane și de familie. Câte persoane poți să iai? Nu, dar pentru o porție, că un om ca să se savoreze și să se înțeleagă, uite, am mâncat anghenare, de exemplu, și m-am saturat și mi-a plăcut. Ok, pentru orice produs care îl avem noi, e corect să te uiți la tine în mână și să înțelegi de cât ai nevoie. Cartofii cred că să-i tăiem cu bulețe mai maricele și le vom pisa așa brutal, da? Uh-huh. Pe final. Uh-huh. Când să înțelegi că cartofii la noi între ca garnitură la tifteluțe cu sos alb și cu mirișoare. Vă pare frumoasă țara noastră, nu? La noi e mai cald ca la voi. That it is. It is warmer. But also, I must say, I very much enjoy, there are plenty of things to see. And you can see the varieties in the country that, I mean, you didn't necessarily see from the beginning, but you travel up north and then continue south, and it's beauty everywhere. So I have enjoyed it very much. M-a ajutat să facem tifteluțe, să ne arătați cum să fac ele mai frumușele. We should also remember to put the breadcrumbs in milk. Let them... Dacă este un secret, se pune pe smeții în lapte. Yes. Eu cred că o să pun la ochi lapte, că nici mult, dar nici puțin nu avem nevoie să punem. Eu o să-l amestec. Mm-hmm. Că pe smeții sunt foarte mărunți și de calitate foarte bună și nu este nevoie de mult timp să se stea la muiat. Așa este. Că la noi de obicei se pune pâine uscată. Și haideți să împreunăm toată compoziția aceasta, să o amestecăm bine. Mm-hmm. Între timp, eu pun la călit anghinarele. Așa. Cu puțin ulei de măsline. Așa, călim anghinarele, da? Da. Uh-huh. Cât timp pare nevoie să se călească anghinarele? Uite, în dependență cât de mari sunt, astea sunt medii. Da. Astea se vor căli în jur la 12 minute. Se vor căli 3-4, apoi le înnăbuș puțin. Doamna Ana, vreau așa o întrebare, mi-e sunt curios. Ce deserturi în Suedia se mănâncă cel mai bine? Mm. Sau ce desert dumneavoastră vă place cel mai mult? Eu am aici o temă pe acasă și eu știu despre un desert care este destul de popular la voi, mm-hmm. dar sunt curios și părerea dumneavoastră. Mm-hmm. Poate sunt ceva... câteva gusteri noi, dulciuri noi, nu știu. Well, you know, a typical Swedish dessert, maybe I think most of the times we just eat plenty of ice cream in different shapes and different forms and different, you know, tastes. And we also traditionally like to eat a lot of different kind of compotes made from berries. But I think today, I mean, talking about the desserts, we eat a lot of, you know, the international cuisine, the European cuisine, with the Italian tiramisus and French crème brûlée. And... Da, ele sunt foarte renumite în toată lumea, nici nu se discute despre acest lucru, dar totuși la voi mâncarea tradițională sau un desert tradițional care persistă practic la orice sărbătoare. We have a traditional, typical cake called the princess cake, and it is a layered sponge cake. Eu la el și mă gândeam dacă o să-l numiți pe el. Da, într-adevăr. Și aha. Este și o istorie la el, nu? The history of the cake isn't as long as one would believe. It's during the last, let's say, 100 years. But it was a cake that was very much appreciated at the royal court among the young princesses. That's what the story says. And after that, it also got very popular among the citizens, the ordinary citizens. But it's, you know, it's covered also with green, thin layer of green marzipan. But the cake has been mm-hmm. so, you know, popular, so we just changed the color for the different reasons. Like for Halloween, you have an orange cover. Negru. For Easter, you can go with the yellow one. So. Foarte interesant, da. Yeah. Dar cu ce el este așa de specific? Ce se pune în el? Din ce ingrediente se face el? Că așa de popular mm-hmm. a devenit el? It is a multi-layered sponge cake. So you have this white sponge, yellow sponge, and raspberry jam, vanilla custard,
and then plenty of whipped cream mm-hmm. on the top. And everything is covered by this marzipan layer. And most important of all, you need to have a marzipan rose on the top. Și la mine a sosit timpul, am scos morcovul din cuptor. Este gata pentru a fi blandat. O să-l blandem, o să-i rupem toate țesuturile. Și a doua etapă, o să-l trecem prin site. Sunteți maestru la făcut, făcut ifteluță. Așa, la mini cartofii practic ajung pe final, mai au vreo 10 minute să se gătească. Maxim, tu cu anghinarele, ai terminat treaba cu ele? Sunt gata sau mai are, este ceva timp? Mai am puțin să ajung la modul dorit. Da. Acum morcovul care s-a copt recent, o să-l blendez și o să obțin din el un pireu. Wow. Un pireu foarte fin care o să-l mixăm cu peștele. Așa, înseamnă că la noi peștele va fi servit cu pireu de morcov care a fost pus la cuptor exact. Și cu anghinare trase pe tigaie și blansate. Exact. Așa. Doamna Ana, noi trecem la tifteluțele noastre. Vreau să știu așa, vreau să aflu un lucru la dumneavoastră. Ce este tot timpul pe masă, fără ea nici nu se începe cină, prânză, nu știu. De exemplu, tifteluțele am înțeles, ele persistă tot timpul. It's hard to say one dish, but I think, you know, when you celebrate or when you have holidays, and it's be it summer or be it winter, you have the pickled herring. It's always on the table. It comes in with different sauces and herring. Different spices. Herring, yes. We have it for Christmas, we have it for midsummer, we eat it for Easter. Every time there is an occasion to celebrate, it's definitely pickled herring is appreciated part of the celebrations and the table. Să menționăm că rețeta tradițională scrie că la călitul tifteluților avem nevoie și de unt și de ulei. Așa este. Yes, that's right. Așa. Și după ce călim tifteluțile noastre, în acest ulei unde s-a călit, s-a lăsat toate aromele și gustul cărnii, se face sosul. Eu cred că asta este cea mai bună metodă de a obține un sos perfect. But then you keep all the flavors still in the gravy. Unitate în diversitate. Cum dumneavoastră ați transpune acest slogan Uniunii Europene în termeni culinari? Wow, maybe that a tasty meal brings people together. That, you know, for ages we have met around the table, shared meals with each other, shared histories and celebrated, and this could be a way. Cum este și o vorbă, că la o mâncare schimbăm și o... Nu, la o mâncare schimbăm și o vorbă. Este și un proverb din străbuni, mâncarea ne adună. Așa. Yes. Da, yeah. Da, într-adevăr, acest cred că este unul din principalul cred că slogan va fi în termeni culinari pentru noi. Așa, eu vreau să întorc tifteluțele noastre. It looks perfect. Ele sunt așa pârlite, dar mie îmi place când sunt pârlite. Eu cred că o să dau aragazul mai încet. Câte tifteluțe mănâncă un copil la dumneavoastră? Well, you know, this is another question depending again. I mean, how so precise. Yes. Sometimes you make them very small. We used to have competitions in school, how many meatballs you could eat. But in this size, I would say 4. Și sosul acesta pe care îl vom face noi, tot este tradițional, că eu știu asemănător un sos parc francez, bechamel, unde tot se include, numai că acolo se face separat, nu în prăjitura noastră. Acolo se face separat unt, lapte, făină, cam se călește așa puțin făină pe unt și apoi se omogenează, se formează un sos renumitul bechamel. Asta e, cred că e baza bucătăriei franceze în sosul. But also using the same pan you get this little brownish color to the sauce that we are used to. Da, da, da. Și aroma cred că e bogată. Yes.
pandemia a dat de gol cam peste tot și toți cred că s-au perfecționat casnic atâta timp cât au stat acasă și au mai încercat diferite bucate. La voi ce ați încercat nou în Moldova? Actually, we started baking bread, sourdough bread. It also, you need patience and time for that. So it was one of the projects during the pandemic time. But then also we went through the recipe book and tried all these recipes that you always wanted to try but never had the time, including, I would say, many of the typical traditional Swedish dishes that, you know, takes a lot of time, effort, and sometimes even days to prepare. Așa, noi mai avem undeva 5-7 minute de gătit aceste tipteluțe. Maxim, la ce etapă ești? Eu sunt spre finisare deja. Uite, mi-a mai rămas un pic să fixez acest pireu. Apoi trec la partea peștelui. Îl condimentez puțin și încep să-l călesc la tigaie cu puțin ulei de măsline. Vă zic și un secret. Mm-hmm. Pentru ca peștele să nu se lipească de tigaie, e nevoie să-l apăsăm puțin cu un prosop de bucătărie pentru a scoate din el toată umiditatea. Doamna Ana, dar am așa și eu o întrebare. Din bucătărie moldovenească, dumneavoastră, ați făcut ceva? Mm-hmm. I participated in the masterclass, in the Sarmala masterclass, and I learned how to make these leaves. But that's also related to the fact that we have a similar version in Sweden. And that one is maybe easier than the Moldovan ones because they are much bigger. Mm-hmm. So then you can sort of, you don't have to have the same technique. And this is yet another dish in Sweden that we believe comes from the time when the Swedish king was in Moldova. Because he brought also not only the meatballs, I told you earlier, after his time in Bender, mm-hmm. but he also brought the, what in Sweden is called koldolmar, and we made them with kale instead of wine leaves. But it's similar, and mm-hmm. We believe that it is from this time. Da, uite, este ceva asemănător, într-adevăr. Din experiența mea, kale este chiar o frunză asemănătoare cu... Da? Cu vița de vie? Da, puține merge mai lunguiață, dar după duritate e asemenea cu vița de vie. Uitați-vă că nu doar în Moldova se gătesc sarmale, dar și în Suedia, la fel găsim numai sub altă denumire. Așa, tefteluțe. Looks super ready, right? Da. Mm-hmm. It looks like you've been making Swedish meatballs many times before. This is exactly how they look like when you get them așa, in Sweden. Da? Yes. It's not the perfect round. Doamna expert este de părere că sunt perfecte. Ați înțeles, da? Aici începem. Aici, în grăsimea aceasta, punem făină. Așa. Mm-hmm. Este neapărat să aveți un tel de acesta care se mesece bine, să nu se facă bule, dar în general în ulei, de ce se face să călești în ulei sau în unt făina? Că e nu dă voie să formează bule. Dacă puneți în apă sau în smântână, deja trebuie să amiscați foarte, foarte intens ca să nu obținem aceste bule. Uitați că avem un sos și acum dau aragazul mai încet și pun laptele și se formează sosul acel alb. Așa, ce am obținut noi? Noi avem un sos alb pentru tefteluțe. Avem piureu brutal, care place la toți copiii. Acum noi vom face plating-ul, vom aranja farfuria. Noi avem așa, ca gustare rece, Maxim a făcut o rulată din cașcaval de capră maturat în felii de morcov blansat în sfeclă. Acolo mai intră și piureu sau o textură de măr și ulei verde pe bază de petrunjel. Și fulgi de nuci. Aceasta e o combinație nebunatică care revine tot din zona nord a Europei. Așa, la felul principal avem pește cu anghinarii și cu cremă de morcov. Dar la dulce vă așteaptă o surpriză. Aceea ce voi mâncați și vă este preferat desert pentru suedești.
Așa, dragi prieteni, a venit și timpul culminant, timpul unde nou ni s-a lăsat gura apă, dar cred că și la voi tot, ceea ce se vede la noi pe masă e extraordinar de frumos. Doamna Ana, sper că ați petrecut timpul frumos cu noi. Vreau să încercați. Maxim. Pune aici. Da. Doamna Ana. Thank you. Acesta este textură de măr și aici ulei de verdeață. Fenomenal, băieți. Perfect. Gingaș. Bun. Texturi plăcute în gură și aromele nu sunt atât de aprinse cât este totul. Se omogenează. Hai să trecem și la pește. Da? Doamna Ana. Doamna Ana. Thank you. Eu chiar e că așa cu morcov. N-am ce spune. Într-adevăr este foarte gustos, Max. Foarte gustos. Și delicious. Gras peștele, și mai și cu gust accentuat de mare. Se simte în naturalețea lui, cum și am ne-am străduit să ținem cont de regiune, da? Nu am folosit foarte multe ingrediente, chiar deloc ingrediente, în afară de sare și piper. Noi folosim ingredientele de bază cu gustul lor natural. Exact. Și tifteluțele noastre, ca la mama acasă? Yes, exactly. Combinația de pomușoare, așa. În combinație cu castravetele, jos pălărie. Surpriza zilei, cum ați spus, orice masă de sărbătoare sau ce persiste, ce dulce persiste în orice familie, a spus că este înghețata. Yes. Maxim, v-a citit gândul și la l-a făcut astăzi și dorește să-l probați prima. Doar cu puțin rectificări. Nu este o înghețată, ci este un cheesecake sub denumire de înghețată. Este cu pe bază de cremă, cremă de brânză, ciocolată neagră și frișcă dulce care se folosește pentru înghețat. Și un mod clasic. Toți care vor încerca să facă acest desert, presupunem că acesta este clar, da? Saturat în forme. Dar ciocolata aceasta deasupra, cum e se pune? Eu tot timpul ședeam și analizam. Betișorul, înghețata și ciocolata deasupra. Cum iese toarnă sau cum se pune? Nu. Cum e procedura? Este ciocolată granulată care se topește la baie de aburi și se fixează cu puțin ulei. Adică o ciocolată cu cuboșoare, nu contează, exact, o topești exact pe baie de aburi. Fie curat, cacao 78%, așa, nu contează. Se topește la baie de aburi, se fixează cu puțin ulei, așa, pentru o balansă și o sistemă omogenă să aibă. Noi scoatem cheesecake-ul din congelator, da. Cheesecake-ul este rece și ciocolata este caldă. Caldă. Când o introducem și o scoatem, direct se usucă și se formează o crustă de ciocolată. Glazură. Exact. Așa. E foarte important să facem procedura aceasta doar când o scoatem din congelator ca să nu primim un condensat de apă. Așa. Dacă noi primim un condensat de apă, evident, ciocolata nu se va ține de cheesecake. Da. Wow! Ia uitați-vă! A? Băieți, eu sunt eu primul. În Suedia, acest desert cred că va fi foarte popular. I'm sure everywhere. Rețeta is delicious. Dragi prieteni, azi ne-am bucurat de o călătorie gastronomică foarte
plăcută. Vă mulțumim pentru că ați fost alături de noi și ați savurat din istoria și particularitățile bucaților din nordul Uniunii Europene, din care fac parte Finlanda, Suedia, Letonia, Lituania, Irlanda, Danimarca, Estonia și țările de jos. Împreună am reușit să preparăm feluri de mâncare delicioase ale regiunii. Vrem să vă reamintim și despre concurs. Fiecare din voi poate prepara bucatele propuse de șeful Max Budici acasă, după care puteți și să faceți poze cu acestea și să le plasați public pe pagina proprie de Facebook cu hashtag-urile Ziua Europei 2021, hashtag Solidaritate pentru Sănătate și hashtag Echipa Europa. După care să expediați linkul postării și datele de contact la adresa de e-mail ianina@particip.com. Câștigătorii vor avea cadouri speciale oferite în exclusivitate pentru participanții masterclasselor dedicate bucătăriei europene din partea Ambasadei Sloveniei în România și Delegației Uniunii Europene în Republica Moldova. Masterclassul de astăzi se încheie aici. Călătoria noastră gastronomică a fost organizată în contextul evenimentelor dedicate Zilei Europei 2021. Gătiți și astfel călătoriți! Vă doresc numai bine, inspirație culinară și multă sănătate! Cu drag, Petru Chicu!